Bună ziua, doamnelor, bună ziua, domnilor. Bine v-am regăsit. Te râd eu ca prost în ploaie. Dă să plouă acum pe strada Ciprian Porumbescu, celebra strada Ciprian Porumbescu. Suntem la Ipotești, nu puteam fi în altă parte. Acolo, mai la vale, dragii mei, acolo mai la vale, nu la primul stâlp, la al treilea stâlp. Știți că v-am arătat la un moment dat, făcuseră băieții în drum așa un fel de canalizare. Au mers ca Sandocan, așa, într-o noapte mai pe întuneric. Au venit băieții, au rezolvat-o, au băgat-o în partea cealaltă, în drum. Băi, și am zis, gata, ori fi înțeles ei despre ce e vorba, dar n-or înțeles, dragii mei, n-or înțeles absolut deloc. Mă roagă domnul consilier Gabriel Țabra în această dimineață, domnul Chiar, veniți un pic că am săvârșit-o din nou la Ipotești. Bună ziua, domnul Țavrea. Ia uitați, vin oamenii la lucru? A, nu, s-a dus. Nu, sunt capăt. Cred că e altcineva acolo. Domnul Țavrea, povestiți-l un pic. Haideți să dau imaginea pe dumneavoastră ca să nu creadă domnul lumea Chira. Că... Da. Ce mai faceți? Am venit documentat, da? Da. Pentru că așa-i stă bine omului să vină documentat și informat. Nu arătăm încă. Nu arătăm încă minunea că trebuie să fie așa. Deci, cum... Aseară, în jur de ora 21, așa, îmi trimite cineva o fotografie și mă întreabă ce e asta. Ce e asta ce? Ce e asta? Vor vedea oamenii mai târziu, pentru că nu. Deci, oricum, eu n-am nicio explicație. Am mers repede la laptop. De fapt, am venit aici prima dată ca să văd și eu cu ochii mei, pentru că nu pot să cred orice fotografie, da? Și am mers repede după aceea la laptop să scot proiectul, să văd, dole, așa-i? Ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă aici? Ei, și știți foarte bine că v-am apelat și la ora respectivă, da. Și v-am întrebat și pe dumneavoastră, că dumneavoastră aveți o experiență, domnule, ați văzut multe la viața asta. Așa este, domnul Țavrea, m-ați sunat. Să încerc să văd, poate totuși, nu știm noi, poate, na, nu suntem pricepuți la toate. Și am vrut să vă întreb dacă ați mai văzut așa ceva. Ați început să râdeți exact cum ați început acum materialul. Dar nu puteam pentru că... să râd, domnul Țavrea. Haideți să le arătăm oamenilor ce frumusețe de lucrare, dragii au mei, făcut. Ia. Nu. No, că e de noapte, amiți. Mergeți, vă rog, ca să vadă lumea până în capăt. Aolea, nu se poate. Deci, dragii mei. Dar arătăm canalele. Hai să ne înțelegem. Da, nu se poate așa întâi ceva. De toate, asta este, întâi de toate, drumul, domnul Chira, fantastic, avem aici, în mijlocul drumului. Deci nu, dragii mei, ăsta este drumul, ca să ne înțelegem. Ăsta este drumul, da? Mergea până aici. Deci până la... I-au făcut canal, au mers cu zigzagul. Bă, nu se poate așa ceva, mă. Trebuie, da, să înțelegem un lucru. Da. Avem aici două obiecte. Da. Care par a fi un canal și un cămin. Sau, da? Sau un cămin și un canal, de sau un cămin și un canal, cum vrem să... Bă, așa. Frumos. Deci canalizarea, apa nu sunt acolo. Da? Din ce văd eu aici, adică nu vedem altceva, nu? Sunt două cămine aici, două canale, care sunt pe partea asta, da? Deci i-au făcut, stați așa, uitați acolo, că mai este un cămin. Da, se vede, dar mergem puțin mai încolo dacă vreți. E Dumnezeu ce se... Și acolo tot așa vor face, tot așa vor... Nu, vedeți, au mers în deal, acolo au mers cu rigola pe partea dreaptă, da, cum urcăm. Bun, întrebarea este următoarea. Ce au evitat aici? Pentru că eu nu înțeleg rostul acestui lucru. Chiar nu-l înțeleg. Dumneavoastră poate ați mai văzut la viața dumneavoastră așa ceva, dar eu n-am văzut. Doamne, da? E frumos. Deci au venit, stați așa ca să înțelegi. Deci au venit cu... Aici era canalul, da? Aici era aici este... marginea. A, este un canal, uitați-vă aici. Aici era canalul, domnul Țavrea. Stați, ia uitați-vă, ca să stați, da? Că pe ăsta nu l-am văzut aseară. Aici era canalul, da? Haideți să... Da, hai să... Da? Da, nu, că se vede, uitați-vă aici. Da. Aici era canalul și zic, bă, nu-i bun ăsta aici. Nu-i bun ăsta aici. Facem două acolo, două ieșiri. Și să ne înțelegem, domnul Chira, cred că ăsta va fi asfaltat pe deasupra. Dumnezeu să mă ierte, de aceea au făcut rigole pe, dragii mei, asta. Ca să nu facă și pe un mal și altul, au făcut rigolele, hâța, domnul Țavrea, uitați ce frumos l-au combinat aici. Altceva, domnul Țavrea, da, păunt, bun, frumos, elegant. Adică, doamne, nu... Bun. Nu, e cum trebuie. Ce zice proiectul? Că deja Dumnezeu discutăm lucruri... Serioase aici. Gluma e glumă, ironia e ironie. Dar proiectul este proiect și trebuie respectat. Da, să sesizați o chestiune, domnul Țavrea. Aici vreau să sesizați, dragilor, o altă poveste. Poate nu văd eu bine. Domnul Țavrea, aici e un fel de canalizare, da? E un fel de canalizare. Apa pluvială, da. Apa pluvială. Uitați-mă, uit la...
la călcâiul meu, am una, două și un pic acolo în față, da? Eu am sentimentul că aici au de altă apă pluvială, au alt proiect și altă poveste, mult mai lat, mult mai... Nu văd de bine, domnul Țavră? Nu știu, domnul Chira, ce vedeți dumneavoastră, dar eu... Țavră, stați că ăsta e altceva aici. Asta e o adăugitură care... Stați așa un pic, uitați. O fărăm și noi, ca oamenii, o dăm din picioros. Una, două și mai gărul. E mai mare, nu? Ăsta e alt proiect. Or fi băut altceva la cafea dimineață, domnul Țavră. Domnul Chira, deci hai să le arătăm oamenilor ca să vadă exact despre ce e vorba. Ați intrat pe străduța asta Ciprian Porumbescu la capăt acolo și ați văzut că dintr-o dată se respectă proiectul. Nu era înainte rigolă pe stânga, acum apare rigola pe stânga. Foarte bine. Ce zice aici? Că rigola pe stânga se face de la kilometru 0 până 40 de metri. Atât, da? Da, 40 de metri. După care, după ăștia 40 de metri, vine profilul transversal tip 13 de pe piesele desenate și zice că de la 40 de metri până la 915 metri, deci 875 de metri lungime, rigolă pe partea dreaptă, cu murci, da? Este, de acolo este, e kilometru zero. Este. Bun. Unde, Doamne iartă, mă apare asta? Care asta? Chestia asta. Pentru că mergem la următorul profil. Și zice aici că de la 915 metri până la 1 km și 332 de metri, 417 metri, este un șanțule, ceva, șanț betonat. Iertați-mă, aici vedeți șanț betonat, că eu văd rigole. Ai, până în deal acolo ai 3 km. Dar eu vă spun că nu are nicio legătură. Ai, super tare. Deci aici discutăm de două lucruri. Ori este rigolă pe partea dreaptă, cu murci în deal, da? Fără niciun carusel, fără niciun zigzag, fără nimic. Ori încolo este șanțul betonat. Că n-am stat să calculez acum unde e 915 metri ăla. Da? Da, nu, e din drum se vede, dragii mei. De ce aia 915 metri? Uitați, de la intrare, acolo unde se vede mașina aia, mai încolo intrarea. O vedeți? Mai acolo, unde e iar, deci undeva, aia, vede, acolo? Hai să văd, unde trec mașinile pe drumul județean? Așa, uitați pe acolo, pe undeva, că până acolo, acolo aia, pe la casa aia, pe acolo e, bun. Acolo e intrare. Acum, domnul Țavră, uitați ce-a făcut. Acum mai vedem ceva, domnul Chira, pentru că... Asta era drumul era drept, așa, nu era drumul cu... Deci, fiți atent. Cu șervuială. Avem, eu v-am arătat acum planul transversal, da? Da. Acum am să vă arăt cum arată toată strada, da? Pentru că avem și planșele cu strada. Început strada Redea, că asta este vechea denumire, da? De la kilometru 0 de aici, de acolo, încoace, da? Da. Bun, și avem aici... N-are bruzuri, dar... Avem... Aici este strada aia cu intersecția, vedeți canalul. În celebra intersecție care a ocurit-o, e așa ciudat, nu? Așa. Da. Și venim mai sus, da? Da. Drumul 4 este, cred că, dacă nu mă înșel, ăla de acolo, nu unde am parcat noi, în partea cealaltă. Da, da? Și proprietate privată, frumos. Și, bun, hai să vedem câte podețe sunt pe aici, că eu nu văd niciun podeț. Da? Deci, uitați-vă că am ajuns deja la drumul 5 și nu este niciun podeț. Și o să vedeți cum arată, că scrie și podețul unde este. Aveți un podeț aici? Păi nu văd niciun podeț, uitați-vă aici, că nu e nimic. Dar ce vă trebuie podețul? Păi ăsta, să zicem că ăsta ar fi podeț. Nu-i podeț aici, domnul Țavră, ăsta este nodul de autostradă. Deci, domnul Chira, și uitați-vă ca să vedeți că sunt stipulate podețurile, da? Aici scrie clar, podeț numărul 2, proiectat transversal tip Premo. Primul podeț este la intrarea pe stradă acolo, da? Da. Este care trecem noi. Da. Deci, nici măcar podeț nu e ăsta. Bun, și atunci ce e? Dragii mei, deci este de noaptea minții. Au venit pe acolo frumos, au făcut și au continuat. Deci, eu cred că cineva vrea să aibă contract cu dumneavoastră, sincer. Vrea să-i faceți reclamă. Reclamă, nu? Deci, pe cuvântul meu, adică... Uitați-vă frumos, au turnat un pic de... Haideți ca să ne înțelegem, dragii mei, că vedeți cum e. Au turnat și mai gros, că de aici... Ia uitați-vă. Deci aici avem... Ce avem? De o mânuță, betonul, dar asta e clasicul care duce din capăt până în celălalt. Da. În partea asta. Haideți să vă spun ceva. Domnul Țavră, ce nu vedeți dumneavoastră este următorul lucru. Ce nu văd eu? Ia hai să vă arăt. Stați așa, stați așa. Aici este cofrat, domnul Chira. Ia uitați-vă. Aici este cofrat. Aici erau alea vechi, domnul Țavră, și ăsta e pus suplimentar deasupra. Aici este cofrat, dacă vedeți, la grosime, da? Ceea ce vedeți dumneavoastră aici sunt rigole
în pământ. Car... Uitați-vă aici. În pământ. Uitați-vă aici. Deci sunt rigole aici, da? Sunt rigolele. Acolo e beton. Au completat rigola cu beton. Da? Aici nu. Aha. Păi unde au făcut bine? Și unde au făcut? Dar Dumnezeu mă ierte că nu știu dacă au făcut bine aici. Toată treaba asta. Da, e frumoasă asta. Ca să evite canalul ăla iar. Care canal? Canalul păi ăsta, ca ăsta care un... l-am văzut noi aici, care l-am descoperit acum, că nu l-am văzut seara. Deci ca să evite un canal, au deviat drumul? Da, până. Au deviat deci ca să evite un canal, au deviat drumul. Scurgerea pluvială, uitați că e până aici. Au fi aici canalul la cineva simpatic. Mamă, dacă... Da, nu știu, nu știu ce să mai zic, domnul Chira. Sincer, nu știu ce să mai zic. Asta e treaba, la români. În afară, într-o țară străină, dacă făceau așa ceva, zburau toți. Bă, dar au făcut frumos, domnul Țarbea, ca să poată fi... L-au făcut ca să poată trece cu mașina. Deci ei vor trece cu roțile peste asta, domnul Țarbea. Păi, domnul Chira, aici e betonat, peste... aici nu-i betonat. Aici nu mai e betonat. Iar, din nou, bă, oameni, avem... Bă, noaptea minții. L-au betonat, uitați-vă aici. L-au betonat până aici și a... L-au făcut... Și aici e betonat, aici... domnul Chira. Ia, uitați-l. Este cu... Uite, uite ce-au făcut, mă, băieți. Doamne ferește. L-au betonat ca să poată să treacă mașina pe aici fără să-l crape, da? Și asta cumva, ăsta cumva va fi rigola de pe dreapta. Care acolo, rigola de pe dreapta? Va fi traver... Asta e traversarea, domnul Asta e traversare, da, podeț. Asta e podeț. Care nu este în plan, da. Nu este în proiect. Deci aici au făcut există. canal. Și aici au... Da, aici... Au dat-o cu beton, au blocat-o cu beton. Bun, dar eu nu înțeleg, de ce au blocat-o aici? Apa se oprește aici? Ba, e Dumnezeu. Doamne. E Dumnezeu. Aici au blocat-o. Au blocat de tot. A, până acolo vine, până acolo vine apă. Da. Vă zic că ce a fost, domnul Țabre, aici, nu o să mă credeți, dar despre asta e vorba. În această dimineață era, au făcut-o pe întuneric. Probabil și pe întuneric. Și în momentul când au trasat-o, au zis, băi, nu-i bun. Nu-i bun. Două pe drum. Două pe drum. Asta da, este bătaie de joc. Ca să evite canalul ăla, care putea fi evitat foarte ușor, au schimbat și au dus prin terenul omului tot păi, dar nu știu dacă e pe terenul omului. Păi cum? Că acolo, că strada până aici vine, ca să știți. Deci străduța este până aici. Da? Da. Atât. Da, oamenii acum aici da? Au închis, domnul Țabra, unde este doi, trei, patru, cinci metri. Da? Da, e strada. Atât. Da, dar oamenii vin pe partea asta, domnul Țabra. Uitați că eu stricat. Acum vin pe partea asta ca să nu strice aici, probabil. Ca să nu rupă mașina în partea asta altă, am înțeles. Nu, ca să nu le strice lor treaba, adică deja uitați-vă aici. Deja uitați-vă aici. E dus, e terminat. Treabă serioasă. Mergem mai departe, nu? Mergem, mergem. Cu ochii pe ei, am înțeles. Doamnelor, domnilor, de noapte. Cum au lichit aici, uitați. Cum au lichit cu asta, cu asta. Eu nu înțeleg pe bun. De ce, băi, aici trebuie să-ți dai doctoratul în materie de ce vreți dumneavoastră, de catering, de așa arată, dragii mei, așa arată drumul. Eu sunt pe mijlocul drumului acum. A, uitați-l. Aoleu. Drum, da? Ne-am înțeles? A, da. Aia e canalizarea. Aia e canalizarea. Că ață se făcule. Era o vrăbiuță acolo, știți? De la o căprioară acolo. Era o căprioară și ca să ocolească căprioara, au zis, băi, nu mai, că își făcea cuib, știi? Știți, era o căprioară și făcea cuib și a zis, băi, nu mai. Hai să ocolim căprioara, să facem, acolo să facem ceva frumos. Domnilor, vă mulțumesc frumos că existați. Da, așa da, așa da. Domnul Flutur e omul dumneavoastră. Doamne ajută. Să merg, nu, când se merită, se merg. Când e frumos, e frumos. N-ai ce să le spui la oameni ăștia. N-ai ce să le spui. Eu sunt curios cum o dau din condei. Azi că vine un domn din deal, hotărât, teoretic, să vă arăt ce se întâmplă. Teoretic, omul ăsta trebuie să meargă pe drum, nu? Pe canal, pe cumva. Ia, cum faci? Ia, hotărât așa. Ia să-l vedem. Ce zice? Cum zice ea? Se oprește omul, nu înțelege că e o doamnă, cred că e o doamnă. Și ce face? Ia puțin. Eu sunt, acum sunt pe mijlocul drumului. O, înțeles, doamnă. Ia, cum face, doamnă? Face cum trebuie, corect. Doamne ajută, bună dimineața. Doamna mea se vede drum, casă. Și acolo, bandă care te oprește, da? Bandă care te oprește. Noapte bună, Suceava. Noapte bună, Ipătește. Aoleu.
noapte bună îi pătești, careva la sfârșit să stingă lumina că ne facem de râs. Un share, un like face foarte mult pentru noi și e păcat să nu arătăm oamenilor că aici la Suceava se găsesc soluții, da? Nu e. Un coment, vă rog, comentariile vă aparțin, susține-mi-le.